Cu ocazia Zilei Veteranilor de Război au fost organizate manifestări la Monumentul Eroilor din zona Olan și Troița de pe DN21. Evenimentul a început cu un ceremonial religios susținut de un sobor de preoți, apoi oficialitățile prezente au depus coroane de flori. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, și ne izbăvește de cel viclean. Da, este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților robilor lui Dumnezeu, eroi ai neamului românesc căzuți pe câmpurile de luptă pentru apărare, libertate, întregirea și demnitatea țării noastre și pentru ca să li se ierte lor toate greșelile de voie și fără de voie. Doamne, Dumnezeu să așeze sufletele lor, unde toți drepții se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor, și iertarea păcatelor lor de la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să-i cere. Da, Doamne, Doamne, miluie! Dumnezeul Duhurilor și al tot trupul care călcat moartea și pe diavol ai surpa și trei viață lumii tale. Însuți, Doamne, și sufletele adormiților robilor Tăi, eroi, ostași, luptători români, ai neamului românesc căzuți pe câmpurile de luptă în lagăre și în închisori pentru apărarea patriei și a credinței strămoșești. Hristoase, Dumnezeul nostru, odihnește-i în loc luminat, în loc odihnă, în loc de verdeață, de unde au fugit toată durerea, întristarea și suspinul. Și orice greșeală au săvârșit ei în această viață, cu lucrul, cu cuvântul sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-le lor, Dumnezeu să ierte, să odihnească. Că nu este om care să fie viu, să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în veac și cuvântul tău este adevărul Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluie! Căzut pe toate câmpurile de luptă pentru întrecirea și demnitatea țării noastre și păstrarea credinței strămoșești. Amin! Pentru fericită adormire, veșnic odihnă de Doamne, sufletelor adormiților, romilor Tăi, eroi ai neamului românesc căzuți pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru apărarea, libertatea și demnitatea țării noastre și a poporului român și le fă lor, Doamne, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire, pomenirea lor din neam în neam și le fă lor, Doamne, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Și le fă lor, Doamne, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică.
Dumnezeu să ierte. Dumnezeu să ierte, să-i odihnească. Admirăm și vă respectăm. Și eu, și dumneavoastră, și la toată lumea. Vă admirăm, vă respectăm și vă mulțumim pentru tot ce ați făcut pentru țara asta. Să dea Dumnezeu mai bine. Felicitări, sănătate, vă urăm. Și să ne întâlnim și la anul.